Suntem pe 11 august 2013 la Padina. Dimineața la ora 9:20, cam așa este. Ne-am apucat să facem shawarma pe butelia de camping. Aici prăjim pieptul de pui. Lume multă, frumos. Aici avem pregătite toate cele pentru shawarma. O zonă superbă, o zonă frumoasă. Acolo e Vila Coteanu, cabana Diana, după brază ea. Aici e un părâu foarte frumos, lume multă în camping. Acolo e cabana Padina, undeva mai sus. Iar în partea aia se urcă peștera Lumicioara și se urcă în partea dreaptă către Babele. Lui Daniela e frig. Toate că la București sunt 30 și ceva de grade, aici sunt cam 18. Foarte frumos la Padina. Pârâul ăsta cu apă limpede. Acolo avem noi băgate la rece bere, Pepsi, țuică. Foarte frumos în zona platoului Padina din Munții Bucegi. Lume multă. Și-au petrecut weekendul aici. Azi e duminică, probabil că după amiază mulți vor pleca.